În ultima vreme am primit mai multe cereri pentru rețeta de găluște cu prune și în special am fost întrebată de ce ies tari. Unele doamne chiar mi-au indicat și rețetele pe care le-au folosit și am constatat că nu exista un exces de făină, pentru că ăsta este principalul motiv la care ne gândim când găluștele ies pietroi, nu? Atunci, unde a fost buba? Ingrediente. Pentru aluatul cu cartofi avem nevoie de 550 de grame cartofi albi fierți în coajă, 150 de grame de făină plus ceva extra pentru presărat pe masă, doar dacă mai este nevoie, 80 de grame de zahăr pudră, 2 ouă de la care vom utiliza doar gălbenușurile și un praf de sare. Pentru umplutură, 20 de bucăți de prune mici sau 300 de grame majun de prune, 40 de grame de zahăr vanilat amestecat cu o linguriță cu vârf de scorțișoară măcinată, iar pentru stratul de pesmet rumen avem nevoie de 150 de grame pesmet, 50 de grame de ulei sau 60 de grame unt gras, 30 de grame zahăr pudră și 30 de grame zahăr vanilat. Pentru găluștele cu prune, alegem întotdeauna cartofi albi făinoși pe care îi fierbem musai în coajă, apoi îi lăsăm să se răcească complet. Este de preferat să nu lucrăm cu cartofii calzi, pentru că un aluat de găluște cald va fi mai moale. Îi curățăm de coajă și de punctele negre, apoi îi dăm pe răzătoarea cu ochiuri mici. Ar trebui să obținem 500 de grame de cartofi rași. Una din greșelile foarte des întâlnite, dar care trec complet neobservate, este pasarea cartofilor cu mixerul vertical. Așa cum v-am explicat și la piureul de cartofi, procesarea acestei legume cu orice aparat electric cu lame va rezulta într-o pastă cleioasă, oarecum elastică, și va produce găluște tari. Pentru această rețetă folosiți doar răzătoarea sau presa de cartofi. Acesta este primul secret. Al doilea secret este că nu trebuie să folosiți albuș de ou. Albușul conține un procent mare de apă, care va cere mai multă făină. Gălbenușul conține mai puțină apă, dar un procent destul de mare de grăsime, care va face aluatul de găluște fraged. Așadar, separăm cele două ouă. Albușurile nu se aruncă, se pot congela foarte bine. Eu le adun într-o casoletă în congelator până însumez 300 de grame, apoi fac un absolut delicios chec de albușuri. Dacă vă interesează rețeta, vă las un link pentru ea la sfârșitul videoclipului. Peste cartofii rași adăugăm cele două gălbenușuri, zahărul pudră și un praf de sare. Adăugăm și făina, dar nu toată odată. În funcție de tipul cartofilor folosiți și de mărimea gălbenușurilor, veți avea nevoie de mai multă sau mai puțină. De asemenea, un alt secret foarte important, dar adesea trecut cu vederea, este frământatul. Trebuie să frământăm minimul necesar ca să nu legăm glutenul din făină, pentru că asta va face găluștele mai tari și mai elastice. Trebuie doar să omogenizăm ingredientele, atât. Adăugați făina treptat până ce obțineți un aluat moale, doar suficient de consistent cât să poată fi modelat. În acest moment este gata. Nu am amestecat mai mult de 2 minute. Nu știu dacă se vede cât este de lipicios. Așa trebuie să fie. Nu încercați să-l faceți asemănător cu aluatul de pâine, consistent, neted, foarte bine omogenizat. Cu cât seamănă mai mult cu aluatul de pâine, cu atât va fi mai tare. Ca să putem lucra cu acest aluat lipicios, înfăinăm planșa de lucru. Folosim ce ne-a mai rămas de la frământat. Dacă nu a mai rămas nimic, utilizăm puțină făină extra din pungă. Împărțim aluatul acesta în 20 de bucăți egale, ceea ce înseamnă o porție de doar 35 de grame pentru fiecare gălușcă, un strat gros de cocă,
poate da impresia că mâncăm o gălușcă tare. Măriți porția doar dacă aveți prune foarte mari. Dăm fiecărei bucățele o formă rotundă și dăm deoparte. Tăiem prunele pe mijloc, fără să despărțim cele două jumătăți și scoatem sâmburii. Amestecăm și zahărul vanilat cu scorțișoara. Este timpul să ne ocupăm și de pezmet. Dacă aveți, folosiți o tigaie sau un vas cu pereți mai înalți. Puneți-o pe foc mic spre mediu și adăugați uleiul sau untul gras. Adăugați apoi pezmetul. Acesta va trebui amestecat constant pentru că se arde foarte, foarte ușor. Când capătă o culoare arămie frumoasă, oprim focul. Mai amestecăm câteva secunde pentru că el va continua să se gătească și după ce oprim focul. Apoi adăugăm zahărul pudră și zahărul vanilat. Omogenizăm. În acest moment se mai poate adăuga o linguriță de scorțișoară. Mie nu-mi place aroma foarte pronunțată de scorțișoară, așa că am exclus-o aici, dar voi o puteți folosi. Dăm deoparte. Punem 2 litri de apă la fiert, împreună cu un praf de sare. Formăm găluștele. Luăm câte o biluță de aluat și, utilizând puțină făină, o aplatizăm într-un cerc suficient de mare cât să cuprindă pruna. Luăm un fruct, umplem locul sâmburelui cu zahăr cu scorțișoară, așezăm în centru și împachetăm în aluat. Coca se închide foarte ușor pentru că este lipicioasă. Modelăm gălușca în mâini până ce aluatul se distribuie uniform în jurul fructului. Atunci când nu avem prune proaspete la dispoziție, putem utiliza ca umplutură un magiun de prune sau o marmeladă de fructe foarte consistentă. În acest caz, trebuie să fim atenți să nu subțiem prea mult mijlocul cercului de aluat, pentru că acolo se rupe. Punem umplutura în centru și închidem gălușca la fel ca mai înainte. Așezăm găluștele formate pe un platou presărat cu făină. Când am terminat 7-8 bucăți, le punem la fiert. În timp ce ele se gătesc, le putem termina pe celelalte. Micșorăm temperatura astfel încât găluștele să nu fiarbă în clocote. Când s-au ridicat la suprafață, sunt gata. Se scot cu o spumieră, se scurg bine de apă, apoi așa fierbinți cum sunt, se pun în pezmetul rumenit. Mișcăm tigaia astfel încât să plimbăm găluștele prin pezmet. Se vor îmbrăca singure, fără să le atingem. Procedăm identic pentru toate bucățile. Dragilor, acestea au fost toate secretele mele pentru rețeta de găluște cu prune sau cu magiun. Din câte am înțeles, acestor găluște li se mai spune și gomboți cu prune. Vă asigur că vor ieși foarte fragede și absolut delicioase. Vă pup și vă îmbrățișez cu drag. Numai bine!